Sărbătoarea schimbării la față a Mântuitorului Iisus Hristos, celebrată în data de 6 august, în mijlocul Sfântului Post al Adormirii Maicii Domnului, face parte din șirul minunilor săvârșite de Fiul lui Dumnezeu asupra propriei persoane, pe lângă cele pentru natură și alte ființe. Schimbarea la față a avut loc pe muntele Taborului și multă lume se întreabă când. La întrebarea când s-a săvârșit minunea, răspunsul găsim în Sfânta Evanghelie că cu puțin timp înainte de patimile și moartea pe cruce a Mântuitorului Iisus Hristos și apoi învierea din morți. Domnul și Mântuitorul Hristos le-a vestit Sfinților Apostoli, de 3 ori le-a vestit ceea ce avea să se întâmple. Apostolii nu puteau crede și înțelege cum învățătorul care a făcut atâtea minuni poate fi condamnat la moarte. Pentru a-i întări în credință, Iisus Hristos i-a luat pe Sfinții Apostoli Petru, Iacob și Ioan, a urcat pe muntele Taborului și s-a retras în rugăciune. În timp ce se ruga, Sfinții Apostoli au rămas uimiți și s-au cutremurat, s-au speriat, pentru că în acel moment al rugăciunii fața Mântuitorului Hristos strălucea ca soarele, iar hainele sale albe ca lumina, încât nu puteau privi spre El, așa cum nu ne putem uita cu ochiul liber în soare, așa strălucea fața lui Iisus Hristos. Credincioșii au luat parte în număr mare la slujba de astăzi. Oamenii vin să se roage și iau aminte la predica de la finalul liturghiei. Mântuitorul Iisus Hristos s-a urcat în muntele Sfânt, muntele Taborului, și a dus pe 3 ucenici mai apropiați de dânsul ca să fie martor la minune. S-a ridicat un nor mare pe muntele Sfânt și atunci s-a luminat la față ca soarele. Mare, mare bucurie. Într-adevăr este și pragul trecerii de la vară la toamnă. Da, aceasta este una din semnificații. Sărbătoarea de astăzi ne cheamă pe toți ca mesaj de a ne schimba, de a simți o transformare în viața noastră. Nu să ne schimbăm la față, la fața trupească, ci vorba de a ne schimba, de a ne curăți haina sufletului.